Acesta este denumit și Neuschwansteinul Nordului, datorită faptului că seamănă destul de mult cu castelul foarte popular din Bavaria. Și o poveste interesantă despre acest palat este faptul că are o fantomă și nu este o fantomă obișnuită. Da, e o bulă de oxigen din comparație cu Berlin, adică și mie mi se pare că uneori te cam, nu știu, strivește. Bine ați revenit la un nou vlog, Marca. Fast for Pair. Astăzi suntem la Schwerin, la aproximativ 3 ore de mers cu trenul de Berlin și aproximativ 2 de Hamburg. Și am venit să explorăm acest castel pe care îl vedeți în spatele nostru. O bijuterie arhitecturală din secolul al XIX-lea și un castel de bază. Așa că stați aproape și nu uitați. Like, share, subscribe. Și alte alea. Tocmai am ajuns în camera noastră de hotel din Schwerin, care se prezintă destul de bine, deși cei drept a fost destul de costisitoare. Pentru o singură noapte, nu. Da, și rezervată cu 2 zile înainte, pentru că a fost așa o călătorie neplanificată, dar arată foarte drăguț și mi se pare super drăguț din partea lor că ne-au lăsat pachetele de Haribo pe pat și pe masă niște prăjiturele și, cel mai important, avem priveliște la lac. Foarte drăguț. Ne bucurăm că am prins acest moment. Palatul arată splendid. Abia așteptăm ziua de mâine ca să și vizităm palatul în interior. Intrarea cât e? 18 euro? Parcă asta, ceva? 8,50 €. Deci ar fi păcat să fii în Schwerin și să nu vezi muzeul aflat în interior. Da, cred că este recent renovat, fiindcă dacă te uiți, turnul acela care este aurit, încă mai are schele pe el. Oamenii ăștia chiar știu să conserve istoria. Deja am început să ne plimbăm prin camerele palatului, care se prezintă spectaculos până acum. Din păcate nu avem voie să filmăm cu gimbalul, sper să fie ok în continuare. Dar sunt curioasă cum o să arate camera tronului, pentru că înțeleg că este cea mai spectaculoasă cameră din castel. Acum suntem într-o zonă care era destinată ducesei, în câte am citit. Ok. Cu excepția acestei camere din dreapta, o cameră de oaspeți, mă rog, de bloc-cină de fapt. Și odată cu, am uitat numele împăratului, în fine, a preferat să fie camera lui pe studioul, ăsta, biroul, pardon. Ah, ok, interesant. Mi-a fost destul de rar să văd pereții tapetați cu mătase de damasc. Și vezi că realizația s-a ciudată un pic. Da, și tavanul este făcut complet din stejar. Și o poveste interesantă despre acest palat este faptul că are o fantomă și nu este o fantomă obișnuită, este una prietenoasă și este un spirit protector al palatului. Această fantomă se numește Micul Petru și pe seama ei sunt mai multe de 500 de legende. Se poate metamorfoza în alte chestii, gen bătrân, cavaler sau lucruri de gen. Încearcă să joace feste celor care au intenții nu tocmai ortodoxe când se află la palat. Nu știu dacă vor să o distrugă ceva sau lucruri de genul. Și așa se vede palatul de pe una dintre scările interioare. Este spectaculos. Dacă etajul inferior, pe care l-am vizitat prima oară, era caracterizat prin culori și mătăsuri și tapet, acesta, din câte putem observa, este caracterizat prin detalii de lemn și sculpturi de lemn. Aceasta este camera bibliotecii. E diferită față de cea pe care am văzut-o la Charlottenburg, dar are farmecul ei.
Și pentru că ne aflăm într-o bibliotecă aristocratică, deasupra intrărilor sunt portretizate teologia, filozofia și jurisprudența. Sunt cele 3 aspecte de care orice monarh ar trebui să țină cont pentru o bună guvernare. Și ca orice bibliotecă care se respectă, și aceasta are o priveliște în grădina castelului și către lac. Pentru că băieții trebuiau să aibă spațiul lor destinat, am ajuns acum în camera de fumat. Wow, care este impresionantă și citesc că tavanul este de inspirație englezească Tudor. Puțin mai devreme am văzut camera armelor, nu? Da. Deci are sens să fie în aceeași aripă. Să fie în proximitate. Da. Erau stresați băieții după ce veneau de la luptă sau se duceau, știi? Da. Trebuia să fumeze și ei, măcar o pipapuci. Da. Ne aflăm în sala tronului. Sala pe care voiam eu să o văd neapărat. O sală încărcată cu simboluri ce aparțin ducelui. Da, monarhiei. Da. Tronul datează încă de la începutul secolului XVIII. Da. Chiar din perioada în care domnea Friedrich. Da. Iar coloanele care sunt de parte și de alta a tronului sunt realizate din marmură de Carrara. Și ca să vezi, pentru că trebuie să fie un spațiu sigur, ușile sunt din fier forjat. Wow! Uite. Oricum, niște uși foarte, foarte impresionante, cu niște detalii speciale. Mă gândesc că și elementul de securitate a contat foarte mult în alegerea materialului. Da, probabil. Iar camera este realizată în stilul neo-renascentist, berlinez. Nu știam că există acest stil arhitectural, dar are sens pentru că toate detaliile de aici sunt foarte bogate și chiar aduc aminte de renaștere. Nu mai știu dacă am zis aseară când am ajuns la castel că acesta este denumit și Neuschwansteinul Nordului, datorită faptului că seamănă destul de mult cu castelul foarte popular din Bavaria, care este și sursa de inspirație a lui Walt Disney pentru celebrul castel Disney și cumva a fost construit și în aceeași perioadă, dacă țin minte bine. Bine, documentar este încă din la începutul secolului XI, nu? Și oarecum este legat de istoria unui popor slav. Da. Care a stăpânit aceste teritorii, Niclot se numea conducătorul lor și ei erau botriți, ceva de genul, cred că. Da, el este cel care a și întemeiat dinastia. Da, Mecklenburg. De fapt nu el, ci fiul său, pentru că la momentul respectiv germanii, în mod special Henric Leul, încerca să cucerească aceste teritorii pentru a duce creștinismul și mai departe. Da. Iar popoarele slave din această zonă erau un impediment. Dar asta nu l-a împiedicat să ducă acest război și să cucerească acest teritoriu. Da, și el la 6 ani de zile după ce a fost ucis, Niclot, este și, cred că este și cel care este portretizat la intrare. Da, este statuia aceea egzestră care este undeva în turn plasată, ai văzut și tu, adică mi se pare impresionant. Da, la 6 ani de zile după ce a murit, Henric Leul, cel care a cucerit această regiune, a fost nevoit să recunoască succesiunea fiului său și fiul său este de fapt cel care a întemeiat efectiv dinastia de Mecklenburg, fiindcă de la el începând succesorii au putut acest nume. Bine, trebuie să menționăm și faptul că palatul este sediul Parlamentului Federal. Da, al landului Mecklenburg, Pomerania de vest sau occidentală și este al doilea oraș ca mărime, chiar dacă este capitala acestui land. Și orașul a fost întemeiat chiar de Henric Leul în 1160 și un fapt interesant despre acest conducător și cuțiritor este faptul că a fost și părintele fondator al Münchenului. Deci cumva a avut o activitate foarte vastă în toată Germania. Ce vreau să mai spun este că în momentul de care aminteam, uciderea lui Niclot, este portretizată chiar la intrarea în Parlament, nu știu dacă ai observat. Este un tablou. Da, după ce vizitezi toate camerele muzeului Währing, ai și o perspectivă asupra camerei Parlamentului și chiar înainte de această cameră este un tablou care înfățișează asasinarea
aceste conducători. Ai remarcat cât de accurate erau redate detaliile privitoare la armura soldaților? Da. Și au ținut cont și de cumva adevărul istoric. Nu știu dacă ai observat, Niclot în loc de șa avea o piele de urs. Da. Eu inițial nu știam, pentru că lumea bătea puțin ciudat, zic, nu l-au portretizat cu picioare de urs și după ce m-am uitat mai atent, am observat că de fapt pe cal, în loc de șa, avea o piele de urs. Păi, de seama că la 1160, 1160. Iar ceilalți, cei care veneau care erau parte din armata regelui Ringleul, saxonii, de sus până jos în zale, adică se vedea clar. Păi era clar, era cumva opoziția asta între triburile care erau aici, care am citit că erau păgâne și creștini, știi? Da. Ne îndreptăm spre grădinile englezești. După ce am vizitat castelul, care a fost destul de interesant, nu atât de impresionant pe cât mă așteptam, ce-i drept, dar pentru o zi și un day trip mi se pare ok. Da, în plus orașul nu este foarte mare. Da. Deci, cu excepția, poate mai sunt lucruri de văzut în centrul vechi, unde urmează să ajungem. Da. Dar da, într-adevăr, mai mult de 2 zile, un weekend. O zi cu o seară de cazare, așa, ca să nu fiți pe fugă, așa zice eu. Da, ar putea fi un popas, să spun, interesant, îndrums spre Hamburg sau spre Berlin, depinde de zona. Depinde de unde veniți. Sau dacă sunteți într-o zonă sau alta, doar un day trip și să vă întoarceți seara. Și asta ar fi o idee. Noi am vrut să luăm și o noapte de cazare pentru că ne-am gândit că o să fie obositor să mergem 3 ore cu trenul dus și 3 ore întors și după aia să vizităm câteva ore orașul. Am zis că ar fi prea obositor, dar cred că e fezabil. Și așa. Și grădinile, din câte vedeți în partea din față, sunt foarte drăguțe. Dacă te uiți, sunt oameni care chiar stau pe iarbă în zona aceea. Am observat și la Berlin că zilele acestea a fost puțin mai cald și oamenii au ieșit cumva în parcuri și la picnicuri. Ei sunt foarte ok să stea pe iarbă, n-au această interdicție. Bine, și la noi de câțiva ani e în regulă, dar înainte știi că nu era ok. Că trebuie să fii atenți pentru că, nu știu dacă ai observat, și cred că am mai spus asta și în vlogurile anterioare, germanii încă obișnuiesc să aibă grijă de parcuri, gen le lasă să crească așa ca să păstreze biodiversitatea. Da, așa este, deci doar să aveți grijă la insecte. E indicat să nu stai direct pe iarbă, mai degrabă să iei ceva, o pătură. Da, o pătură de picnic sau o pătură normală, nici eu n-aș sta. Dar nu știu exact dacă e adevărat sau nu, dar din ce am observat, lasă parcurile cu o intervenție mai redusă din partea omului și e bine să nu ți asumi niște riscuri, mă gândesc. Da, așa este. Dar oricum mă bucur că astăzi este o zi cu soare aici în Schwerin, dar astăzi dimineață când ne-am trezit era super ceață și mai ales că v-am arătat că hotelul unde stăm noi și camera noastră au vedere la lac și era chiar așa super încețușat lacul și ne-am gândit că o să fie foarte tristă atmosfera astăzi, dar ne bucurăm că e și soarele și pe mine asta chiar mă face să mă simt mai bine. Noi aseară, după ce am filmat intro-ul și ne-am plimbat puțin prin grădinile castelului, ne-am plimbat și în centrul vechi pentru că am vrut să vedem cum arată, dar nu am filmat pentru că se înserase și nu prea era ceva de filmat. Dar ne plimbam așa și mi-a dat vibe de orașele medievale din Transilvania noastră. Mi-am amintit așa cumva Brașov, nu? Cu Brașov, puțin așa și cu Clujul pe alocuri și mi-am amintit de Graz, dacă ți minte când ți-am spus aseară când am văzut linia de tramvai care trece prin mijlocul orașului. Centrul orașului, exact. Așa și mi-a amintit de Graz din punctul ăsta de vedere. S-a părut super liniștit, ceea ce, pentru o escapadă de weekend chiar e ok, mai ales dacă vii dintr-un oraș ca Berlinul, care este foarte aglomerat și destul de plin de informație din toate punctele de vedere. Dar, sincer, nu știu dacă... Da, e o bulă de oxigen din comparație cu Berlin. Adică și mie mi se pare că uneori te cam, nu știu, strivește așa, îți dă așa un fel de impresie de grandoare, dar în același timp te
te face foarte, Foarte foarte mic, mic în da. țări Da, și ai nevoie de un spațiu în care să evadezi. Da. Și e minunat că sunt astfel de orașe în jurul Berlinului, cum este și Schwerin, unde poți să ajungi în 2-3 ore. Așa e, da. Și cumva să te mai detașezi de atmosfera respectivă, știi? Da, așa e. O înghețătărie în care poți să-ți faci tu înghețata cu ce anume dorești tu. Am mai văzut așa ceva? E prima dată când am văzut. Nu, cred că mai sunt, dar aici chiar e super self-service și ai tot felul de toppinguri pe care poți să le adaugi. Cum e? Da, interesant. Da? Da. Deci Marius a fost toate aromele de înghețată posibile și toate toppingurile. Două am arătat. Da, glumeam, nu, dar zic așa că ai făcut aici ca un shawarma cu de toate. Înghețată cu de toate. Da, exact. Da, dacă ți-ți place, asta e important. Și am ajuns și în centrul vechiul orașului, iar în piața principală din centrul vechi întâlnim această coloană, un monument dedicat lui Henry Cleul, cel care a fondat orașul. Și ce este foarte interesant din punctul meu de vedere, mai degrabă amuzant, chiar dacă unii ar spune că este controversat, este această parte din coloană care este denumită Parada Poponețelor sau a Posterioarelor și înfățișează modul în care locuitorii acestei zone protestau și își manifestau disprețul față de Henric și de stilul său autoritar și tiranic de conducere, arătându-i posteriorul atunci când acesta făcea paradă prin oraș. Și pentru că ne-am obosit putin vizita la castel, Da. puțin, am zis să ne oprim totuși la ceva dulce și un cappuccino și ne-am luat o prăjitură, nu știu exact ce e, pur și simplu am văzut un galantar și am zis hai să mergem pentru asta. Poftim? Cred că are ca un fel de geleu de kiwi și sus aici sigur este bezea și un pandișpan normal și cred că sper să fie bun. Și ne-am luat fiecare câte un cappuccino și să vedem cum este prăjiturica. Interesant. N-am mai mâncat niciodată așa ceva. E bezea sau este frișoara? E bezea aici și într-adevăr aici e Kiwi. geleu de kiwi, da. Vrei? Da, mă interesează partea asta cu kiwi. Da. Asta e partea cu kiwi super fresh așa. Și după aia e partea asta de bezea care e puțin mai dulce, de bună. Bine, vin și cu înghețata. Da. Mi place, am descoperit am văzut-o pe Google și am văzut că și în piața centrală avea una, dar era foarte aglomerată și am zis să ne oprim la cea care era la, nu știu, 500 de metri. Da. Cam așa, 500 de metri, e din același lanț și pare și super cozy și are un vibe așa de puțin mai vechi, dar e super cozy și foarte drăguță. În partea veche a orașului. Da, într-un cartier care se numește Schelfstadt și despre care am citit că atunci când a fost planificat era destinat a fi un oraș separat de Schwerin, care să atragă negustorii și artizanii în oraș pentru a ajuta economia să crească. Dar nu știu din ce motiv a fost alipit orașul Schwerin și are o istorie interesantă. Mai ales în ultima perioadă, știu că, acest cartier arăta într-un mod foarte neîngrijit, iar primăria venise cu soluția de a dărâma efectiv aceste clădiri, însă locuitorii zonei s-au opus, iar cei care conduceau primăria au fost nevoiți să gândească un proiect de revitalizare a acestei zone, iar toate construcțiile au fost, sau majoritatea, au fost renovate. Sunt construcții vechi, specifice acestei zone, care în modul de față arată foarte bine. Da, foarte bine și chiar e... Uite, chiar în fața noastră, cred că avem un exemplu de astfel de
clădire Da. care arăta probabil așa cum arăta înainte, Da. când zona asta era neglijată. Da. Și acesta a fost vlogul nostru despre Severin. Am descoperit un palat într-adevăr de bază, dar și un centru al orașului cochet și drăguț. Și noi vă recomandăm să veniți aici dacă sunteți în apropiere de Berlin sau de Hamburg, așa ca un day trip într-o zonă relaxantă, dar foarte frumoasă. Și cred că în timpul verii este și mai mișto decât acum. Da, cred că este și mai frumos. Adică noi suntem undeva la sfârșitul primăverii, dar cu siguranță, în cazul în care vă faceți timp și încercați să ajungeți în sezonul cald. Da, probabil e și mai frumos, cu mai multe flori și mai multă verdeață, dar eu mă bucur că acum nu a fost atât de aglomerat și că am putut să ne bucurăm de acest oraș așa în tihnă cum ne place nouă. În cazul în care v-a plăcut acest vlog, nu uitați, like, share, subscribe Și alte alea și ne vedem data viitoare cu un nou vlog. marca Passport Fair. Pa! Pa!